dimineața! Ce faceți voi? De mult n-am mai intrat. 2 secunde să distribui puțin live-ul. Și imediat. Ok. 2 secunde. Super! Ce faceți voi? Cum sunteți? De mult n-am mai intrat într-un live. N-am mai reușit. Ce faceți voi? Cum sunteți? Sper bine. Între timp, azi am primit și ceva. O să vă arăt ce primim. Ia să vedem noi aici. Invităm. Ok. Sper că sunteți bine. Da, de mult n-am mai intrat alături de voi, am fost puțin ocupată. Azi dimineață am primit și ceva frumos și o să-l deschid alături de voi să vedem ce am primit, ce am luat, da? Ia să vedem noi, să încerc să-l desfac, să vedem, reușesc, să vedem ce am primit. Bun. Ce faceți voi, cum sunteți? Eu, după cum am zis, am fost puțin ocupată și n-am mai reușit să intru cu voi în live. Și cu munca și am avut și altele și atunci n-am reușit. Ok, am desfăcut și pachetelul. Da, asta de protecție. Ok, ia să vedem. Da, super, avem și asta. Oricum, chitanțele le găsim pe internet, acum ne lasă, nu mai se trimit acasă. Sper că mă aud, că mă văd. Cineva să-mi scrie dacă mă aud și mă văd bine. Da, am primit Real Complexul, da? Ce avem aici: magneziu, potasiu, calciu, fier, vitamina D, vitamina C, tarască, betula și carciofo. Ne ajută să ne curățăm prin ficat și rinichi, da? Și pentru dureri de cap iară este foarte bun, da? Acesta eu îl fac cu The Mix, da? Ce ne ajută la eliminarea retenției de apă. El are de roz, de verde, ganoderma, acai, koji, rozmanina, canina, mangosta, bacopa, centala și rhodiola, da? Și aceasta ne ajută să eliminăm atât apa cât și celulita, da? Acestea le fac amândouă. Acesta este la pliculetă, acesta este la măsurică. Pun 2 măsurică, fac într-un litru de apă, da? Am mai luat, pentru că eu fără nu pot, da? Și podoaba mea capilară trebuie să mă îngrijesc, da? Și mi-am luat colagen, da? Colagen care nici acesta nu lipsește. Mă ajută foarte mult pentru piele, unghii și păr. Eu mai mult pentru păr, da? Pentru că îmi cădea foarte mult și acesta mi-aduce completarea necesară pentru a-mi ajuta părul, bineînțeles și pielea. Unghiile sunt tot așa mult mai puternice. Bună dimineața, Florin, bună dimineața! Mi-am luat
Burnerul, da, este un arzător foarte bun pentru burtică, da, după cum se vede și aici. Cu acesta am reușit să dau 10 cm la burtă. Este un arzător pentru burtică, este foarte bun. Vreau să-ți dau o veste, spune Florin. Da, și pentru prima dată, eu n-am mai luat așa ceva. Da, am 2 de reși. Ți-am trimis o cerere dacă vrei. Da, Florin, imediat te și accept. Acum, ia să vedem. Ok, da. Este bună, Florin. Bună! Nu ne-am mai văzut. Am văzut că mi-ai acceptat cererea. Am o veste pentru tine și pentru toată lumea care îi urmărește. Zi, Florin. Nu știu dacă tu ai văzut postările mele. Am văzut, ai ajuns la un minus de 60 de kilograme. Un minus de 60 de kilograme. Felicitări! Felicitări, felicitări! Felicitări! Serios! Eu, între timp, nu știu dacă ai văzut, am făcut supervizorul. Wow, felicitările mele! L-am făcut și da, acum dăm mai mult drumul la treabă, da? Și acum tocmai ți arătam că am primit un pachet cu bunăstări, da? Florin, tu ai folosit reishi? Da, îl am de mână, îl folosesc. Stai numai o clipă să-l iau. Uite-l ai. Da, da, imediat. Reishi. S-a întâmplat ceva, nu vezi? Okay. Nu, ba da, acum am răspuns la o fată. Da, eu acum e prima dată când îl achiziționez și auzi, dar niște lucruri de... nu l-am mai folosit. Da, să spun niște lucruri despre el. Să știi că te ajută foarte mult la organism. Îți merge pe afecțiunea pe care o ai tu și poate tu nu o știi. Ok. Deci o să încep să-l iau pentru că l-am achiziționat și până acum nu l-am luat niciodată și chiar sunt curioasă să văd cum mă simt, pentru că nu l-am mai luat până acum și zic hai să-l... Da, eu l-am luat deja, auzi, eu deja am 1 an de zile de când consum acest produs. Super, super. Și eu am luat 2 și zic hai să vedem, oricum sunt 3 de capsule. Da. Mai am... Florin, 3 pe zi. Da, 3 pe zi, dar poți să iei până la 9 pe zi. Ok, pentru că văd aici 3 pe zi. De asta și te-am întrebat. Da. Mai am o veste să vă dau. Nu știu dacă tu la ora care zic eu o să fii acasă, dar am o veste bombă. O să fac un live cu 5 la ora 13, ora noastră. La ora 13, să văd dacă o să reușesc să intru, pentru că după aia la 13:30 eu trebuie să mă duc la muncă. Să văd dacă o să am timp, o să intru cu mare drag. O să aveți o surpriză, o intrat în Zoom-uri și o cunoști destul de bine. Nu spun numele. Super. Nu spun numele.
Nu spun numele că vreau să afle toată lumea despre cine este vorba. Super. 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 Este O să încerc să fiu, să fiu alături, să vedem cum mă încadrez. Uite, auzi, să începe cu M, cumpărat. să începe, da, să începe cu M și să termină cu A. Atâta pot spune. Bun, ok, o să urmăresc. O să urmăresc. Și tu, așa-i? Burnerul pentru arzătorul. L-am folosit, mi s-a terminat, trebuie să fac o altă comandă, dar m-a ajutat foarte mult. Da, și eu, 10 cm din butică. Ajută foarte, foarte mult la arderea crescărilor la burtă. Este Da. super. Să spun ceva despre arzătorul ăsta. Da? Este foarte bun. Da, este foarte bun la să-l iei înainte de o masă copioasă. Da, se ia înainte cu jumătate de oră. El este 2 pe zi, se ia. Nu seara, oricând mănânci o mâncare copioasă. Da, când crezi că depășești ca o masă care o mănânci ceea ce nu trebuie, normal, Da. ajută foarte, foarte mult. Și acesta. Da. Și calornepul ajută tot așa. Încă mai am și de-aia nu l-am comandat, l-am pe frigider, că acum am deschis pachetul, că l-am primit și zic hai să-l deschid. Nu l-am mai luat pentru că am și nu... Mi-am luat și colagenul pentru că mi se termină, care m-a ajutat foarte mult pe Colagenul e bun pentru oase, pentru îmbunătățire tot. Colagen. Pentru unghii fără piele. Da, colagen. Este foarte bun. Normal, n-ai lipsit tu ceaiul drenat. Wow, preferatele mele. Da. Eu nu mai aș Și ale mele sunt, deci, maxime. Vitamine, minerale, fier, tot ce ai nevoie, îți dă aceste suplimente. Normal, completăm. Eliminăm și completăm. Nu? Da. Că trebuie. Da, și eu sunt foarte, foarte fericită. Da. În luna trecută am reușit să fac supervizorul. Ultimele zile am calificat. Și eu, într-un final. Da, și acum să vedem. Am câteva fete în echipă să lucrăm, să ne ajutăm, să vedem cum rezolvăm și cu ele. Și ne dă drumul la treabă, nu? Că așa trebuie să lucrăm, să ajutăm lumea. Da, jobul ăsta pe care îl facem noi și ajutăm lumea este foarte bun. Așa plan de marketing cum am văzut aici, nu am văzut în altă parte. Deci, e maxim. Este unicul pe România, pe Europa. Da. Unicul. Este maxim. Și plus, deci, altă companie cu un astfel de plan de marketing nu este. Îți dai seama, compania ne ajută foarte, foarte mult pe duplicarea punctelor, calificări cu câte puncte a fost acum. Deci, luna trecută a fost explozivă, pur și simplu. Cu 200 de puncte a fost. Cu 200 de puncte a fost calificarea. Da, deci, fără cuvinte, când am văzut 200, zic, no, deci au explodat chat-urile. Au explodat. Eu, când am văzut, zic, no, nu se poate și ceva. Deci, am înțeles că deci n-am mai fost, nu se poate calificăm foarte repede. Aș mai vrea să mai fie. Vedem cum decide președintele.
Îți dai seama? Care mult să mai fie calificări cu 200 de puncte și cu 300 de puncte. Dacă... Cum decide Și cu 300. punctele, vedem ce mai fi. Nu mai fi. Da. No, deci atât am vrut să vă spun eu. Rezultatul meu bombă. Nu știu cum să se pare. La mine rezultat. Extraordinar și te felicit pentru rezultatul și demonstrezi pentru că ai vrut și îți dorești și ai demonstrat că se poate. Deci vreau să reamintesc celor ce sunt cu noi sau ori să urmărească live-ul. Florin este imobilizat. Da? Deci, într-un scaun cu rotule, nu poate. Și a reușit într-un an, Florin, și Un an și două luni. într-un an și Și două luni de zi. a dat 60 de kilograme. Deci un rezultat wow, fără înfometare, fără dietă, a mâncat tot ce a putut, 5 mese pe zi, tot ce a vrut, a mâncat, da? Și cu 5 mese pe zi, da, planul alimentar corect, a reușit să slăbească 60 de kg. Deci, wow, felicitări. Mersi. Dar vreau să adaug eu ceva aici, până nu... Da. Vreau să adaug eu aici ceva. Rezultatele pe care le-am făcut sunt individuale pentru fiecare persoană. Deci nu se poate face același rezultat cum l-am făcut eu, poate într-un an de zile. Da, aici depinde, Florin, și de organism, depinde câtă retenție de apă are fiecare, depinde fiecare cum arde, da, arderile, cum, de exemplu, și am arderile mult mai încetate, mai grele, trebuie să ajut foarte mult organismul să pot să ard. La anumite persoane e mult mai ușor, arde mult mai repede și atunci e mult mai ușor. Deci, da, rezultatele pot diferi de la persoană la persoană. Aici depinde. Asta am încercat să spun și eu. Da. Asta am încercat să spun și eu, Da. să nu se interpreteze greșit că poate să-ți garantăm atâtea rezultate. Nu, rezultatele nu se pot garanta. Fiecare cum poate să dea în mai puțin timp, cum ai dat tu, rezultatul la care ai ajuns tu, cum poate să dea în dublu. Deci, în 2 ani, cum ar veni ceva. Pentru că fiecare are ritmul lui. Metabolism. Normal, metabolismul lui și ritmul lui de arde, depinde și ce viață duce, cât face sport, cât merge, câtă activitate are, depinde și de stres, probleme și da? Deci foarte multe. Eu, de exemplu, dacă slăbesc, dacă îți liniștită, dacă nu ajut organismul să mă pun. Aici depinde. Sunt persoane care invers, când îți bine, slăbesc, când îți liniștite, când îți pe bază de stres, se îngrasă. Și atunci, da, nu știu cum să vă arăt eu evoluția mea, nu știu dacă se vede. Se vede. Dar așa arăt eu la momentul de față. Oricum, din poze, Florin, deci se vede cu ochiul liber că ai dat. O să atașez aici o poză în live acesta, să vadă toată lumea. Ai slăbit foarte mult și oameni cu perseveranță și puțină lume care au această ambiție și își doresc la un rezultat. Da, dar să spun încă ceva de rezultatele care le avem. Nu numai eu am acest rezultat. Avem mii de persoane care au rezultate diferite.
cine ne urmărește pe paginile noastre de Facebook, vede că punem rezultate, da? Sunt persoane care au dat 20, 30 de chile, 40, depinde de la persoană la persoană, care cum dar Da. multe rezultate, fie clienți care au rămas doar clienți, în grupurile noastre de rezultate sunt foarte multe, fie și colege de ale noastre, da, care doresc să ajute lumea și să promoveze produsele, au foarte multe rezultate la kilograme de jos. Da, după România, cred că sunt unicul bărbat care am dat atâtea kilograme jos. Sincer, eu, de când sunt în companie până acum, pot să spun că n-am auzit de un astfel de rezultat și cel puțin problemele pe care le ai tu. Eu nu cunosc pe nimeni Auzit de un rezultat mai mare ca tău. Am auzit de un rezultat, dar nu este pe România, este pe Italia. Aha. Câte kilograme? Aproape 80. Wow! Deci, da. Foarte mult. Foarte mult. Deci, sunt foarte bucuros că pe România am reușit să sparg recordul. Și cine vrea să spargă recordul cu kilograme date jos, invit să vină alături de noi și să intre în acest program cu mare încredere. Că toate produsele sunt foarte, foarte bune, certificate de Ministrul Sănătății și sunt mulțumit de ele. Da, sunt produse pe care... Mă auzi? Da. Sunt produse sunate. Bineînțeles, trebuie să fim atenți pe lângă suplimentele pe care le luăm și combinațiile pe care le facem. Asta este foarte important. Da? Pentru că programul... Da, poți să mai repeți o dată că nu te-am auzit deloc. Zic că pe lângă suplimentele pe care le luăm, trebuie să avem și o combinație corectă a alimentelor. Da? Da. Trebuie să le ajutăm și atunci și învățăm, da? Ce stil de viață să abordăm, cum să mâncăm. Ok? Pentru că toate sunt bune, toate alimentele sunt bune, dacă știm cum le combinăm. Da. Am înțeles. Mai ai ceva de zis? Eu îți mulțumesc că m-ai acceptat în acest live, că mi-ai ascultat rezultatul meu. Cu mare drag. Și după ce termin acest live, o să atașez sub el o poză cu rezultatele mele. Chiar te rog să pui. Am salvat și de pe chat poza. Știu că ai trimis pe chatul lor poza cu rezultatul. M-am luat cu altceva și tot am postat altceva, dar o să fac și o postare cu rezultatul tău. Să vedem mai târziu dacă e. Și atenție, la ora 1, 13 ora României, un live bombă. Care... Super. Eu te las că mă pregătesc de celălalt live și mai vorbim. Bun, Florin, și eu o să închid live-ul pentru că trebuie să ies. Mulțumim tuturor celor ce ne-ați fost alături. Vă urăm o zi bună și ne mai vedem. V-am pupat! Ciao! Ciao! Ciao!